Bună seara și bine ați venit la Casa Gazelor Naturale. Avem rockeri, profesori de istorie, oameni de radio și autori de cărți despre muzică și, în ultimul rând, baterii și soliști vocali prezenți la această lansare. Sunt Mircea Bădănou și numele Asociației Culturale Mediașul nostru și al gazdei noastre Casa Gazelor Naturale vă spun bine ați venit. Nelu Stratone, un iubitor al rockului și un om care a oposit la Mediaș mai multe ocazii, s-a gândit, ocazii și muzicale, dar și profesionale, s-a gândit să își lanseze acest volum și în cetatea rockului medieșan. Mă bucur că a fost de acord. Ieri a fost o lansare la Sibiu, astăzi la Mediaș, Timișoara, după care vine toată țara, cum e vorba. Avem prezența lui Andrei Ruse, cel care este din partea editurii, care a fost de acord să lucreze la acest proiect. Lutz Conner, primul baterist al formației Magic, Otonel Neamțu, Medium Club, Riff și actualmente Entertainer, deci își câștigă în viață, așa, prin intermediul muzicii, și Nelu Stratone, cel care este autorul acestui volum, Secere Rock, Secere și Ciocan, un volum pe care eu de-abia aștept să-l răsfoiesc și să citesc și celelalte două volume care urmează. E vorba de o trilogie care se întinde până la momentul colectiv. Dar eu am vorbit prea mult, cei de la rând vorbesc puțin, da, așa, concret. Andrei, hai te invitezi și la microfon. Sau hai să începem de acolo. Dar eu zic că e mai bine pentru cameră aici. Okay. Să ne spui despre acest proiect. De ce editura ta a fost de acord să lucreze cu Nelu Stratone? Bună seara, în primul rând. O să vorbesc și eu, nu foarte mult, pentru că în calitate de editor n-ar fi bună să să spun că e foarte bună, e normal că e foarte bună, veniți la noi și așa mai departe. Care e povestea cu cartea asta? Noi de la Hiperliteratură avem o revistă online literară de cam 4 ani de zile, care a ajuns între timp printre cele mai citite publicații din țară, cel puțin pe partea literară, cred că suntem pe podium. Și am hotărât la începutul anului, împreună cu colegul meu Radu Totelaș, care este și el de față, să demarăm și o librărie online și să începem și o parte de editură, dar nu să scoatem cărți de beletristică, ci preferabil cărți de specialitate. Radu era foarte bun prieten cu Nelu și eu știam de ceva timp, a venit cu acest proiect Istoria rockului românesc, pe care în timp l-am împărțit, noi stând mult de vorbă, în 3 volume. Acum avem în față primul volum, Rusul, Secere și Ciocan, care cuprinde istoria rockului din România între anii 60 până în momentul Revoluției din 1989. Iar la anul vor urma și celelalte 2 volume. Sperăm până la Bucfest și volumul 2 rockuri din anii 90, iar apoi la volumul 3, din toamna următoare, la Târgul de Carte, sper, rockul anilor 2000 până la momentul colectiv. Și mă mai refer aici poate un pic la momentul colectiv, pentru că a fost punctul cheie, să spun, al cărții, care poate m-a legat și emoțional de acest proiect, care leagă și pe Nelu, care a fost prezent în seara aceea nefericită, dar slavă Domnului, a plecat mai devreme. Că m-a întrebat de ce am vrut noi. Am vrut să venim cu o carte care să explice de fapt de unde vine rockul. Și că nu are nicio legătură cu toate tâmpeniile și bazacrurile care s-au scris în presă atunci și care are legătură cu libertatea și că a fost, mai ales în perioada comunistului, vorbim de acest prim volum, o armă de rezistență. Iar Nelu, nu știu, nu cred că era mai potrivit cu cineva care să întrecească, să reușească să fie atât de obiectiv și să strângă atâtea informații. Este o carte pentru care am citit mai bine de 2 decenii, bine mai dacă să calculăm de când strânge materiale, dar nu gândeam probabil atunci proiectul de peste 40 de ani. Dar mai bine o să las pe ceilalți invitați și vă mulțumesc că ați venit în seara asta aici. Lutz, fără bețe. Fără bețe, dar mă întreb de ce mă iei pe mine primul. Păi, bă, Nelu ne face așa o concluzie și ne prezintă volumul. Dar tu să ne spui despre rockul ăsta
sau mai bine zis B2 Mediation. Pentru că tu ești din, probabil o să te regăsești și în cartea lui Nelu, acolo la Magic. La Magic, sigur că da. E bine, muzica rock în media și începe înaintea lui Magic, cum bine știți. În primul rând, fratele meu, Dumnezeu să ierte, cânta la formația Club 67, după nume, vă dați seama că era din 67. Eu am cântat foarte scurt timp, de fapt, cu formația care ulterior îi spunea Magic. Este o poveste destul de lungă, nu știu dacă să o etalez chiar aici și acum... Make it short, de la Magic Teens, exact. Memphis Magic. Deci era, bine, după cum știți, există azi un afiș în care apare trupa, și acestei formații ziceam pe scurt timp, pentru un singur spectacol la sala sindicatelor, Teen Club. Sau dacă vrei pe engleză, Teen Club, care înseamnă clubul cositor, care nu are niciun înțeles, fiindcă era, de fapt, prescurtarea numelui care ne-a fost dat de domnul Dulău, chiar așa îi zicea, și el avea propunerea să-i spunem formația de muzică ușoară a Clubului Tineretului din Mediaș, care, bineînțeles că nu e un nume de formație, și s-a strecurat pe afiș, avem documentul, acest nume ciudat de Teen Club, care, bineînțeles că în momentul în care, nu știu cine, noi nu știam engleză niciunul, cu tot cântam, bineînțeles, muzică englezească, nu vreau să știu ce text am cântat atunci. În orice caz nu știa nimeni engleză și nici nu știam ce înseamnă Teen Club. Avea, nu știu, cred că 10 ani, 20 de ani mai încolo, a venit Didu Șurtea la mine și mi-a făcut cadou acest, de fapt, o reproducere a acestui afiș în dimensiuni originale, care are un loc de cinste la mine avut în pivnița unde stăteam în Germania și astăzi la fel, și care de acolo pornește, de fapt, muzica formația, sau, bineînțeles, formația Teen Club, care după aceea am vrut să-i zicem Memphis și au fost unii tovarăși împotriva acestui nume. Eram foarte îndrăzneț, atunci așteptam să plec din țară, nu îmi păsea de nimic, purtam barbă, nu așa lungă ca lui Mircea, m-ar fi dus undeva, dacă ar fi fost așa. Pe stradă m-au oprit, apropo de barbă, țărăncile în piață îmi spuneau să rămână părinte, cine ce avea barbă pe vremea aceea. M-a oprit cineva și de la partid, nu știam, după fețe și m-a luat la rost, am zis să se uite la pozele clasicilor comuniști. Marx avea barbă mai lungă decât Mircea, mi se pare, și așa mai departe. Și apropo de al doilea nume, Memphis. Deci Memphis a fost ideea lui Paul Wolf, bineînțeles, orașul sau locul de naștere al lui Elvis, după cum știți cu toții. Am făcut greșeala că le-am spus că de ce Memphis și bineînțeles că a fost un deștept care a căutat de unde, pe internet nu era, nu știu, că ar fi fost orașul cu cea mai mare criminalitate din Statele Unite. Asta era motivul. Nu că Statele Unite și de Elvis nu puteai să zici nimic, că era fiul de, avea origine sănătoasă, nu? Era fiul de muncitor, mi se pare, camionist, era taică sau șofer pe camion. Așa că nu puteai să spui nimic contra lui. Deci Memphis n-a mers, eu am încercat să le spun la tovarăși că de fapt e un oraș în Egipt. Răspunsul a fost, lasă vrăjeala, că știm noi, știi, te apuca așa și te lua de obraz și te zice, băiete, ești un băiat frumos, cum poți să faci așa niște chestii. Așa. Și până la urmă a rămas numele de Magic, care, iar o fi magie, nu era nu prea mergea pentru ideologia comunistă Magic, dar uite, Magic a rămas. Mersi pentru faptul că s-a cântat acum, s-a dat o piesă, Pași pierduți, la care am participat și eu la text
însă când a apărut discul era plecat și Lutz Conners nu mai exista. Există un pliant, parcă Lai, nu știu dacă Lai mergea, un pliant despre Clubul Tineretului, în care apare și o poză cu formația Magic, încă nu era Magic. În față stă directorul clubului, domnul Dulou, la care, apropo, i-am spus când a fost contra numele de Memphis, i-am spus că firma sau numele nu are nicio legătură cu conținutul, că el îi spune Dulou și zic, sunteți om de treabă. Așa, dar n-a prins nici gluma asta și Memphis-ul a fost îngropat. Deci, unde a rămas la faptul, da, la pliantul ăla, acest pliant reproducea activitățile Clubului Tineretului. Era o formație de dans, de folclor, în spate și printre altele era acea renumită Joia Tineretului, în care se făcea un bal și se alțea pe toată piața Republicii, atunci așa cum zicea, piața Republicii. Și această poză este un document istoric din simplu motiv. Ei vreau să pună poza, dar era un coboșar care, în momentul în care a ieșit pliantul, el era plecat, acum nu putea să retușeze și poza arată pe domnul Dulou, care stă în față și anunță începerea balului și în spatele lui stă o formație și un coboșar fără cap. Pe de altă parte, domnul Dulou, care ținea microfonul în mână, avea un cot foarte, foarte gros, așa, mare de tot. Cineva a retușat această poză să nu se vadă toboșarul, deci era formația Magic, un toboșar fără nume și fără cap. Asta era sfârșitul activității mele personale la formația Team Club Memphis Magic. Da, voi mai țineți legătura? Noi ținem legătura, mai mult sau mai puțin. Legătura cea mai intensă o am cu Nelu Ciocălan, o aveam, fiindcă stătea la 20 de kilometri de mine. Dinu Șurtea, am avut o relație foarte intensă atâta timp când era chiar în Düsseldorf, unde stăteam eu, lucra, e stomatolog, doctor, și până la urmă s-a mutat în Olanda și legăturile nu mai sunt așa de strânse. Pe Paul Wolf l-am văzut de câteva ori, fiindcă stă la Nuremberg sau la Fürth, nu știu exact, și socrii mei stăteau acolo, deci mergeam și acolo. Și pe Paul Moldovan, Șușu, îl văd din când în când, tot mai rar pe aici, în prin media. Deci există legături, fără discuție. Un revival nu cred că va fi în niciun caz. În primul rând că nu există decât, acum, de fapt, două persoane care cântă din nou sau au cântat tot timpul. Dinu Șurtea a cântat mult timp în Olanda. Eu, personal, mare surpriză, poate că nu știți, am refăcut o formație și bine, trebuie să știți că am apărut de vreo 2 ori la media și deja și m-am apucat iar de bătut la tobe. Nu mai sunt ce am fost. Nu știu, dexteritatea fizică nu mai funcționează așa cum funcționa atunci. Trebuie să vă spun că am întrerupt să bat la tobe timp de 30 ceva de ani. Deci e mare lucru, dar mai țin ritmul, nicio problemă. Până o să vină cineva și o să-mi ia bețele din mână, o să continui să bat la tobe. Dacă sunt întrebări din sală? Da, formația nouă zice tot cu M, nici Memphis, nici Magic. Ia uite, iar, da, al treilea M, Mozaic, formația Mozaic. Și sperăm ca primăvara să apărăm din nou pe scenele mediașului deocamdată. Vă mulțumesc. Ok, noi mulțumim. Trecem de la perioada beat la perioada hard rock a mediașului, Medium Club. Tot acolo la domnul Dulău. Nu mai era domnul Dulău, nu? Nu. Bună seara. Hai, cum a început istoria ta muzicală cu Medium Club și dacă Secerea și Ciocanul v-au afectat cumva cariera în perioada? Nu pot să spun că m-a afectat cariera. Am început la Casa de Minor de mic, după care la 24 de ani am făcut prima formație în Medium Club. Am început la mine acasă, în garaj,
unde puteam, cântam pe ce aveam, pe o stație de 50 de W. Nu bine, ne-am descurcat. Următoarea perioadă a fost când am activat la Clubul Tineretului, unde am activat 3 ani de zile, 2 ani jumătate de fapt, cu mediul club, dar am participat la câteva festivaluri, ne-am câștigat premii, etc. Cel mai important, Constelație Rock, unde am câștigat premiul pentru solist vocal și premiul pentru compoziție. Steaua Submarului, Ancora de Aur, de la Mangania, mai multe festivaluri. Așa, la Constelație Rock a fost invitată și formația RIP, acolo m-au văzut și m-au chemat pe ei. Alături de ei am participat la multe turnee, festivale, spectacole. 2 ani de zile, 2 ani jumătate am activat cu formația RIP, după care am plecat în Franța, unde am activat ca solist al formației People de Ville. 2 ani de zile, făcut turnee prin Spania, Italia, Franța, mai toate orașele, toți ceva de vis. Mă ales ce să vă spun. Cei de la Clubul Tineretului sau organizatorii de spectacole din perioada aia, la setlist, vă spuneau, engleză nu, sau cântați numai românești? Da, noi știam engleză. Puteam să și scriem textele în engleză, dar mi se spunea să facem doar românește. De obicei textele le făceam eu, chiar și linia melodică, la melodie, el le făceam. Bineînțeles, cu ajutorul colegilor. Nu am o probleme cu interdicții majore, să zic, de genul. Au fost cazuri când am agreat cuvinte, nu e bine, mai trebuie modificat, dar au fost mici motive. Ce să zic, a fost o perioadă foarte, pentru mine personal, a fost o perioadă foarte frumoasă și am foarte multe amintiri frumoase în acea perioadă. Da, voi ați avut câteva concerte la Mediaș, cântând chiar și Uriah Heep, Da. Kiss. Bun? Nu s-au legat de voi atunci sau ăștia nu știau de fapt cine sunt aia pe care îi cântați? Da, nu știau. Nu? Și și cântau Europe și Whitesnake, rock. Primele melodii care am început să le cântau, au început cu Uriah Heep. Astea erau primele melodii care am început să le cântăm cu mediul club. Dar nu știau, bineînțeles. Bine, da, perioada și rock erau și ei cântau cu din parcă, știu. Eram la concurență. Cum vezi acum mișcarea rock din România? Sau rock-ul românesc? Aș vrea să văd mai bine decât este. Este o perioadă așa confuză, în care muzica nouă a luat așa o amploare cam mare și muzica rock, care este mult mai valoroasă, a rămas parcă undeva mai în spate. Nu știu de ce. Sper să se schimbe. Păcat, pentru că avem trupe, avem oameni valoroși, dar tinerii din ziua de azi preferă, nu știu, hip-hop, știu de ce, muzică, rap. Dacă cei de la Magic nu se mai pune în discuție Revival, voi, Medium Club, sunteți bine sănătoși, nu? Toți. Da. Marius, Mircea, Sorin, Oli, care e plecat din Statele Unite. Da. Dacă ar fi să cântați. Puțin. Care ar fi motivul care să... Măcar un concert să faceți împreună? Nu ne-am gândit. Nu? Da, tu ai acceptat oferta? Nu știu, probabil că da. Sau depinde de sumă, ca afac, nu?
Da. Probabil că o să avem niște discuții și într-un viitor poate să facem ceva, un remember of, așa. Ok. Mersi. Nelu Stratone, ai nevoie de calculator sau prima dată vorbim? Hai să ne spui. Mulțumesc pentru participare. Mulțumim că ai ocazionat acest eveniment. Apropo de ce spunea domnul Conrad, de absurdități în perioada comunistă, de fotografia aceea, mai știu câteva drăguțe, dacă vreți. A venit Dogul, la un moment dat în România, el avea vreme 34 cm, iar Ceaușescu avea pe vremea 69, 68, 69. Și trebuia să fie prezentată fotografia de prima pagină din Sfânteia și atunci a fost făcută o photoshopare în condițiile în care nu existau programe de Photoshop. Deci s-a tăiat practic filmul și a doua zi când a apărut în Sfânteia erau amândoi la același nivel, pentru că nu putea, n-a nevoie să fie ceva mai jos decât de urmă. În alt caz, Porțile albastre ale orașului era un film cu Danuț în rolul principal, un film despre insurecția de la 23 august 1944, în care Danuț avea rolul principal, dar ce s-a întâmplat? A sfârșit între timp în străinătate. Și mai întâi au tăiat numele de generic, apoi au tăiat scene întregi din film, pentru că filmul era totdeauna prezentat de 23 august la televizor. Și au tăiat scene întregi din film, asta nu înțelegeai ce se întâmpla cu Danuț, de unde era ce. Dacă era eroul principal, nu era eroul principal, etc. În fin, multe lucruri interesante, o să găsiți și în cartea aceasta, mai ales despre cenzură și sper că va fi o lectură plăcută pentru dumneavoastră. Despre rock, în general, am încercat să împart perioada 1961-1989 în 4 capitole distincte. De ce? Pentru că sunt multe lucruri pe care nimeni nu le știe din anii 60, pe care au existat, care s-au desfințat în perioada respectivă, din motive diverse. Apoi a fost perioada la anilor 70 până la cutremurul din 77, care a fost o perioadă de opresiune, în sensul că trupele adevărate la mine au stat prin cluburile studențești, decât să apară pe marile scene. După cutremurul din 77, activitatea lor s-a revigorat. De ce? Pentru că aveau nevoie, băieții aveau nevoie de concerte, adică băieții, mă refer la autorități, aveau nevoie de concerte pentru a aduna bani pentru sinistrați, cum a fost atunci. Și ultima perioadă, din 86 până în 89, când, practic, s-au cam închis, deci autoritățile s-au închis ochii, au ieșit foarte multe trupe, foarte multe piese bune, dar care, din păcate, nu au fost înregistrate, pentru că recordul și televiziunea dau numai trupele care, nu așa, nu aveau activitate subversivă. Sper să citiți cartea, sper să vă facă plăcere și bănuiesc că volumele 2 și 3 vor fi cât de cât, se vor implica cât de cât la cam la același nivel. Poți să ne spui câteva momente de astea de ale cenzurii sau oprit spectacole sau... Da, sunt multe momente interesante. De exemplu, spectacolul la Sala Palatului. Sala Palatului, organizare de televiziunea română, era un fel de concurs al formațiilor rock și era înregistrat de televiziune, nu era dat în direct, dar era înregistrat de televiziune. Au apărut atunci romanticii, Călare pe un pian, care era tras în scenă de Doru Tufiș și apoi au început momente personale, deci au cântat Daletă, o piesă foarte cunoscută al Giocogăr și
solouri la chitară, cu dinți și limbă, în maniera Hendrix și față de genul ăsta. Până la urmă, băieții a tras cortina peste ei, ăștia cântau de după cortină, până când i-au scos din priză. Și multe alte nebunii. Iris, la data de vară 23 august, într-o perioadă în care se făcuseră schimbări de componenți și plecase Sorin Difiu și venise Adrian Ilie și Iris era percepută datorită lui Sorin Difiu, că era percepută drept o formație punk. Și au venit doar 20 de punkiști acolo, cu hace înfipte prin urechi, prin haine, etc., etc. Și unul avea un baraj din ăsta, l-a aruncat în sus și către barajul public. A fost o chestie drăguță. Dar ei deja cântau totuși cu altceva. Ilie avea o mare boală pe Metropol, care cântă și în acea seară și a vrut să demonstreze că sunt mai buni decât Metropol. Nu știu dacă s-a întâmplat lucrul ăsta, dar oricum într-o perioadă foarte bună. Apoi Adrian Ilie cu Iris la sala Palatului. S-a terminat concertul și se turnă un film, Melodii la Costinești. Și atunci regizorul i-a rugat pe cei din stână dacă vor să mai rămână pentru 2 piese ca să facă o regie de spectacol. Și normal că dacă la concertul Iris au fost milițieni în față și nimeni nu mișca în front, acum am zis regizorul, hai veniți cu față și aruncați-vă pe scenă. Și exact de secvențele respective s-a folosit un domn care de la televiziune, care a prezentat în paralel formația Iris alături de Sfinți. Ia uitați în ce hal sunt Sfinți, în ce hal sunt Iris și ce frumos cântă Sfinți. Bineînțeles că Iris, din cauza acelui moment, au fost suspendați cam 6 luni. Și s-au mai întâmplat lucruri de genul ăsta. Normal că cenzura era prezentă, dar nu la un moment dat, deci din 86, zic eu că au scăpat, practic, hățurile și lucrurile nu mai erau suficient de trupele astea, dar lucrurile nu erau foarte, foarte dure, eram în anii 70, am început în anii 70. Întrebări din sală? Întrebări? Citim carte. Poftim? Citim carte. Ah, da, vă rog să citiți carte. Pe când așteptăm următoarele volume? Poftim? Pe când așteptăm următoarele volume? Da, v-am spus, Andrei, cred că când să fie martie, aprilie, sau mai, deci mai și septembrie. Și Radu Todărăște se țină de capul meu ca să scriu. Ok, vă mulțumesc pentru participare și vreau să citiți cartea și să spuneți părerile dumneavoastră. Vă aștept, de fapt, părerile pe adresa mea de mail și... Ok.